Dacă vorbesc despre tine, ești eliminat. Să începem cu primul test. Ești eliminat dacă fructul tău favorit este banană. Dacă nu este, felicitări. Mai continui. Înainte să mergem mai departe, dă un like acestui video pentru a primi o revigorare gratuită pe care o poți folosi dacă ești eliminat mai târziu. Al doilea test. Ești eliminat dacă te-ai născut în aprilie sau octombrie. Hai să continuăm. Al treilea test. Ești eliminat dacă bateria telefonului tău este peste 80 și 5%. Verifică acum, la revedere șmechere. Următorul test. Ești eliminat dacă te-ai născut în București. Trecem mai departe. Ești eliminat dacă un grup de chat este al doilea contact atunci când apeși share și apoi more. Acum să facem lucrurile mai interesante. Ești eliminat dacă culoarea părului tău este blond. Cine mai este în joc? Spune-mi în comentarii. Dacă ai un ceas la mână, ești eliminat. Lasă-l deoparte și continuă să răspunzi. Dacă ai un piercing pe față, ești eliminat. Dacă nu, continuă să joci. Doar 1% dintre oameni pot răspunde corect. Ghicește numărul. Lasă răspunsul corect în comentarii.